Joi, 22 ianuarie 2015, a avut loc lansarea proiectului educațional Lecția de șah, organizat de Muzeul Județean Argeș în colaborare cu Asociația Club de Șah Alfil Pitești. Împreună cu domnul Cristache Doculeț și cu domnul dr. Ovidiu Stancu, președintele Clubului de Șah Alfil Pitești, demarăm acest proiect educațional intitulat Lecția de șah. Trebuie să venim în sprijinul comunității prin, iată, și o serie de proiecte educaționale. Astăzi asistăm la această lecție de șah. La eveniment au participat părinți și copii, iubitori ai acestui sport al minții. Cursurile vor fi susținute de către domnii Cristache Doculeț și Ovidiu Stancu, instructori în cadrul Asociației Club de Șah Alfil Pitești. S-a ajuns totuși la concluzia că șahul este benefic pentru copii și nu ar trebui să lipsească din educația copiilor. Eu încă o dată personal vin ca voluntar de această dată, tot în sprijinul comunității, și încerc ca pe parcursul anului 2015 să reușim să facem o echipă de copii buni șahiști aici în Muzeul Județean Argeș.